vedem în acțiune. Cred că e frica. Hai. Hai, mă. Hai. Dana merge cel mai bine. Lasă că-i facem un zoom. Hai! Curaj, găină! Că mâini te tai! Că te vede tot Bucureștiul! S-a sculat eroul nostru! Ai, Doamne! Ai, Doamne! Ce faci? E abruptă? Ha? E abruptă? Mă, mie mi-e frică. Uite-l că a căzut. A căzut. Uite-l. Merge satisfăcător pentru un începător. Dar vreau să-i fac și poză. Băiatul, e mișto? Da. Deci acum o vedem pe Dana. Nu știu, cu televiziunea română nu știu cum se va descurca. Dar ea e optimistă, îmi place de ea. Optimistă, curajoasă. Niște oameni începători. Și un neîncepător. Ușor, frânează, frânează. Așa. Așa. Hava! Nu, da, era dâmbul ăla acolo. Să se dea la o parte. Și în dâmbul ăla am intrat cu vârfurile. De aici să mergi cât mai încolo, cât mai încoace, nu drept. Adică, încolo, încoace. E atâta zăpadă, încât nu pot luat. Vine cineva? Nu vine nimeni. Mișto! Merg destul de bine.
late, mai fac mai late ca să vorbim la asta, nu? Poți să mă confirmă așa. Și nu-i bomba. Uite-te, dacă uite-te. O zi splendidă. Viteză poți să prinzi dacă te-ai făcut placa așa, știi? Dacă e panta abruptă, dacă nu... Wow! E bun. Ah, prea dintr-o dată ai vrut să o iei. Cred că mai lin trebuia. Da? Perna. Nu mă lași de la asta, nu parte, dar dacă mă duc așa... Păi dacă putem? Păi putem, mă, că e de vreme, ora 1. Facem o tură și plecăm acolo. Ne plimbăm și noi. Că nu, e frumos. Da. La căsuța meteo. Jos se vede rusul. Numai că eu nu văd. Bine, și fac zoom-ul complet în altă parte. Artiștii mei. Poienița, care e poienița?